Bună ziua, oameni buni! Eu sunt Iuli și astăzi o să filmăm Left 4 Dead. Momentan am niște prieteni să mă joc, deci o rundă de single player. Mă rog, da. Luăm pe balenă ăsta. Hotel. Stai, nu hotel. Mod. Jdup. Se încarcă. Și foarte slab. Încarcă-te. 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 Cu viteză de melc plouat te încarci. În orice caz vă zic ce toată chestia cu jocul ăsta. Este un joc în care a fost răspândit un virus cu zombie. Și acești 4 oameni au supraviețuit și supraviețuiesc în continuare, cel puțin încearcă. Lag. O să încerc și alte jocuri, dar momentan asta o să fie primul joc al meu. S-a încărcat. S-a încărcat. Aoleo. AK-47. Glonțe. Vreau glonțe. Bine, mor. Mor și tu. Headshot. O măceată. Vreau o măceată. Măceată. Timer. Și dăm drumul la Ia, Doamne! LOL, cum a căzut. Bă, zombie, bă, mor, Dumnezei. Măta. Ce frumos stai acolo. Parcă chiar vrea să o omoră. Pe măta. Ce sunet. Bum. Headshot. Double kill. Pe mine. Fă-mă prost. Oa. Jockey. Serious, man? Uitați-l pe ce joc eu, League of Friends. Dorme. Bă, morfă. Muriți. LOL. Ăla a rămas fără un picior. Bine. Să rămână. Să vă dau un glonț. Vreați un glonț? Eu vă dau un glonț. Glonțe, trageți cu glonțe cu echipierii mei. Se aude un... Hunter! Cucus! Hunter! Tag. Boomer! Bam. Bam.
Gata. Gata, am omorât. Oh, morta. Ce față avea? Molotov. Interesant. Cam un video va avea un interval de 10 minute, 9. Mai mare nu fac. E pâine păstez, pâine nu știu ce, da. Vă dați seama și voi. Aici vreau să ajung. Wow, i-a zburat creierii. Bă! LOL, mațe multe! Mânie, cât e mânie. Voi veni să mă ajutați? Măcar. Hai căcat, jockey! Morțită-i. Bă. Fum. Bam, bam. Mă. Da. Bă. Bă. Câți oligofreni. Oligofreni. Ceapă. Ceapă. Vrei ceapă? Ia ceapă. Bam. Bam. Țigani borâți. Ăia stau acolo și se distrează. Femeia asta vine spre mine. Am tăiat o mână. Ce că... Mă. Bol. Cum a strigat ca un idiot. Reloading. Nu ce să vă... Healing. Ua. Și mer. Mer atât de mult. Ia uite câți idioți. Troll face. Reloading și reloading. Mie trebuie. Ce? Lol. Voi ați auzit? Ah, n-ați auzit. Bă. Organe multe. Uite ce organe are. Ăsta. Organe. Help me. Help me, gay. Lol, deci nu știam ce mă trăgea. M-a căcat pe mine. Deci mi-a scăzut chiar jumătate de viață. Bă, dă-mi viață. Dă-mi viață. Mă rog, chitră. Bă. Țigan. Țigan. Wow. Mamă, lol. Unde e? Unde e charger? Cu... Că... Aoleo.